Astăzi descoperim iala inteligentă Novalock de la Neumann Technology, o soluție modernă de securitate care îmbină mai multe metode de acces într-un design elegant. Deschidem cutia și găsim manualul de utilizare, care ne ghidează pas cu pas, dar și un șablon util pentru montaj rapid și precis, fără bătăi de cap. Continuând unboxing-ul, observăm organizarea atentă a componentelor, ceea ce oferă o primă impresie de produs premium. În interior avem iala exterioară, unde sunt integrate cititorul de amprentă, panoul pentru cod PIN și cititorul de carduri, oferind acces rapid și flexibil. De asemenea, găsim iala interioară, componenta unde vor fi montate bateriile, responsabilă pentru alimentarea sistemului. În cutie mai descoperim două carduri de acces, două chei tip briceag pentru situații de urgență, cilindrul și un set complet de șuruburi, astfel încât instalarea să se poată face ușor, fără accesorii suplimentare. Această ială este gândită pentru confort și siguranță, fiind potrivită atât pentru locuințe, cât și pentru spații de birouri. În următorul video vom instala această ială pe un stand de prezentare și vom vedea cum funcționează.